Să nu mai ia și la ureche, că îl faci cer. Cred că vă bine. La cușuc, la picul. Da, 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 absorbie crește repede. Așa vrut să știu? Tu în poziția, stai că... Hai, Gianina? Da. Tu îi țeruși așa? Da, da. Ah. Făcuși? Ce să-i fac? În poziția asta. Pe asta e poziție. Păi, așa ca să ții La minte, să vadă și dispoziție. el cum stă, că îl îndrept. Da, ok. Sau tu filmezi. Filmez. Ah. Hai că e bine. E și bine până la urmă. Bravo, tată, vezi că înveți repede. Ia și pe stânga. Și după aia creasta. Liviu! Prințul mamaia! Ne uităm la tati? Ne uităm la tati să vedem tati ce face. Te-ai plictisim? Un piculeț mai, mamaia, un pic. E extraordinar cât o mai răbda. Să mă temine și pe mine, unchiule. Vezi mă, unchiule, ce cu minte e? Da mână cu mamii lui. Așa Tatei e. lui. Așa e, cu mami decât. Cu mamii lui și cu tatei lui. De ce vorbești tu cu mami și tati? Că e cu mami acum în brațe. Nu e la tine. Când e la tine ziceam tati și cu mami. Că e la La mine mami. în brațe nu e cu minte. Cu mami și cu tati. Mai mult cu mami, că e băiat. Seamănă ca unde? E tu lingijit. Mamele preferă băieții. Toate unde le iubesc pe toate, pe tot la fel. Eu iubesc pe Vale și pe Gianni. Eu iubesc pe Dani și pe Alina. Toți copiii mei sunt. Nu trebuie făcut niciun fel de diferență între copii. Pe bineînțeles. Nu, eu n-am făcut, nu. Eu i-am învățat și i-am tot bătut la cap și îi bat să împartă orice exact între ei. Împart acum, dar când vor fi căsători fiecare la... Păi am unul în București și unul aici. Nu, n-am... Chiar dacă aș vrea. Dar cum să fie, să mănânce, să împartă împreună. Chiar dacă eu aș vrea. El are să serviciu că nu poate. Gianina nu poate că este cu 3 copii să meargă la el. Și cu Dani. Da, puiul lui mama aia. Iubirea lui mama aia. Am prințul mamaii și între de dorul lor. Cu fetele. Are mamaia 7 copii. 5, mulțumesc și am 5 în Sutej și 2 la București. Deocamdată 2 la București. A, pe acum s-a căsătorit. Da. Da, s-a căsătorit în ieri. Așa, tata. Acolo pe creastă poți să lași un pic mai mare. Mamă, ce drag e când văd. Doamne! Parcă sunt ochii tăi, Dani. Parcă se uită cu ochii tăi. Mă, s-a pus. Știți-mi. Ușor, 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 ușor. Ușor, ușor, că era bubită. Aoleu, vezi care o bubă acolo. Ia drept acolo, tată. Taie drept așa, aretează. Surprize foarte multe. Sper că toate acestea să vă convingă
să emitiți martor ocular cu voie la misiunea echipei câtă ora schimbă jocul. Nu știu, cred că am început o mulțime de idei. Acolo aș drept. Important de acolo. Te rugăm încă o dată să ne înțelegi, la ei, să ne înțelegi. Curți la subiect, o femeie hotărâtă. Ține mă cu... Pune bă la acolo. Nu așa. Ce să-ți fac eu când vrești? Ți așa, să prins tot. Dar nu a apăsat pe nimic. Uite. La ce metri un pic? Tu știu că termină și tu pierzi de lângă picior. Că ce ziceam, piciorul meu. El e piciorul meu cu bănar mamaia pe el. Adică ai și fundal muzical. Bă, văd la plonjoni. Ia cu YouTube. Ce vrei să bași și tu? Păi da, nu e feciorul lui. Nu mai de aproape. Ah. Ce dă el că când așa, când așa? Alții plângeau, făceau. Da. El știe că e un lucru Păi bun de Andrei ce digeră. plângea când îl tundeam eu. Aoleu. Mă speria. Țipa. Dar mi l-am tuns. E bine pe acolo că e la mine sau... Îl iei tu pe ăsta? Nu, la Ia, care? Uite aici. Liviu! trebuie să face și băița acum. Și acum trebuie plătită, Să trăiești cu iuțule, să Bine. crești e bani. bine 100.000. Da? Nu trebuie plătit. Da, 3. Ia, să punem noi așa. Stai așa ca să scuturăm ăsta. Mițule, tu plătești. Gata, Anițule. Mulțumim. Sper Dumnezeu să fii sănătos, să ne mai ajut Oh, și cu păsica. casnic Să mai fie și de ăștia. protocolul tot la tine rămâne. Să mai fie de ăștia. Mulțumim și lui Unchiul pentru participare. E, trebuie să-l spălați acasă. N-are nimic, că nu contează. E nou, Ne nou. tare mâna pe el să nu se răzgândească. Cum să sărăm ce să faci? Știi ceva? Ce? Cu părul. Aia nu știu. Nu, asta nu știu. O întreb atâta drăgălășenie pe el. Ia să-mi fecioară. Mai e Mă vedea drăguța, mama. Doamne, când atâta mă face, nu știu, e așa de... E de la ghidenul la tati. E de la Cea tati. mai râs de ea, cea mai râs de ea, Tati. că Toată să mintim pe ăsta cu piciorul. când mi-a spus Florina cu floarea, când i-a zis, zice, nu te iau cu mine, că ești mototoală și te plătești. Nu, că nu se ia, mă, că nu mai sunt mototoală, nu mă mai încerc. Doamne, că mi-aduceam aminte, dacă nu râdeam în hohote de ea. Și acum mai glumesc cu Florina. Hai că nu ești mototoală. Atâta drăgălășenie pe el. Ia să-mi fecioară. Mai e Mă vedea drăguța, mama. Doamne, când atâta mă face, nu știu, e așa de... E de la ghidenul la tati. E de la Cea tati. mai râs de ea, cea mai râs de ea.